Oana. Mersi. Doamne, ce faci? Uite la ce-am primit. Care ne-a remat-o prima noastră pentru a avut și dumneavoastră. Tot unde o pricină? De par exemplu, acum vine vorba și zice: tu te vei duci la mine, că îți face din mă. Care cocoană, mă rog? Mița. Care Mița? Te mai face acum. Mița de care ai divorțat-o dumneata? Care ai divorțat-o dumneata de prima voie de la ciucă? Madame Zaharibi. Ei, da, așa te învață Zaharidina! Bă, bun! Mă fi mirosit. Am gustat dimineața niște anghelică de casă. Nu știu ce purtări cu vreau de cum am spălat pardon de la stomac. Ei, și afacerea dumneavoastră? Lasă-i spui eu. Mi-a spus, Lae, nu face pentru tine. Dar el a murizat. Nu ai ce-i face. Nu și nu că să moară la crănasă. Ai văzut cum am gafat. Furia tinerețe. N-ai ce-i face. Asta e a tinerilor. În sfârșit. În sfârșit, cum stă chestia? El, Lae. Dacă mamitu, îți spui eu. Ei, poftim, spune. Nu vreau să dau divorț. Măsura de curând. Lasă-mă, mamitu! Ție, eu sunt prost! De 3 ani. Aveți copii? Neiaș, unde poate să facă? Hai, și dumneavoastră când ne-am star sunat acum. Să-mi aduci o sticluță, să duci când nenițică anghelică de casă. Și ce motive putem invoca? Nu mai convine, domnule, pentru ca să treci dumnei. Apoi ăsta nu-i motiv. Trebuiesc motive. Parcă dumneatale ce treabă ai. Să le găsești. Nu mai vrea să trească cu ea și face bună. Bărbate, de unde nu câșteacă același pleacă. Ia faci. Bine, pleacă, dar femeia îl urmează. Trebuie. Are chiar datoria să-l urmeze. Să poftească! Iar că-i bine lui poftea să meargă tocmai până să cam un piapaș. Că la universități săpatice, că englezi, băierea! Ce fete băiar dragul eu fi și aia ce șutecă la pepeli! Să meargă după el, să vărseacă dracul. Răzbăia, ce te jos, tată, nicăm să fie fata lui popa petita. Ai înțeles unde bate bărbătă așa? Lasă-te, rog, poate. Lasă-l pe dumnealui să răspundă la întrebări. Altfel nu putem sesiza speța. Mă rog, să vedem. Ce plângeri pozitive și întemeiate pe probe putem să aducem contra soției noastre? Pereche? Cum? Ei, și o să spui de exemplu martorii. Ei, vreau dumneatale ce treabă ai, să investi și să spui eu. Martor găsim. Mai întâi, domnule, eu vreau să dau divorț. Fiindcă nu mai iubesc pe dumnei. Dar dacă dumneai te iubește pe dumneata. El nu poate. Da, amice, te cred. Dar astea nu sunt motive. Jur eu ca mama lui. Putem să dovedim adulteriu? Înțelegeți ceva să zică un adulteriu? Știi că mi-ai plăcut aici? Apoi nu e așa cu coană. Știi cât e de greu să stabilești elementele pentru proba legală a adulteriului? Ai, bravo! Dumnei, domnule, Amar, umblă toată ziulica pe la tantele dumneai. Știu eu ce face pe la tantele dumneai? Că dumneai nu o faci lui tanti. Oleo, ce spui, țațo? Nu zici 5 bani, așa. Pe rând, asta pe tot pe curtubila aia. Pe bătați că lată, numai te rog să vezi, și am întrebat. Că a băgat spai mama ala. Așa nu prea cu fata ce și cu asta, cu capul de lui. Dar spar capul lui bietul băncul să fii. Nu mai vreau să mai fie cu ozi și să avem la putere. Fi s-ar stârpi sămânța de liberali. Auzi, liberali, mă rog, că lume de se hrănești. Ce are a face acum politica? Lasă, mamitu. Lasă cu coana. Vreau să las. Că n-am avut asta un pic.
Și să-l văd nenorocit, care numai pe el îl am. E vorba doar de a proba că lipsește de la cea mai sacră datorie conjugală dacă... Am cunoscut pe elul ăsta, ce prea ce cai. Mai întrebări. Mai rămâne să găsim altceva. Te insultă vreodată? Aplică, domnule, totdeauna a ta vorbe triviale. Nu ar putea ca să vine de când credeți la mamiții. Zic, pe urmă să vă spun drept, nu mai dă nici mâna ca să fie o nevastă fără zestre. N-ai luat zestre? Ce ești? De la ce era pape? Să rămână clărănomică de la moartea mântului. Unde bea toată ziua și toată noaptea pe care a spus și toată, dar nu cu cine să-și poată să cine răzbătei cu tati cu el care are să te fădete cu patată și iar n-a fi grăim în curte. Lasă, mamito, nu mai dăm mâna nici ca să fie o nevastă fără zestre. Mai ales că a fost o nenorocirea cu ocazia bugetului, care a devenit suprima pe 1 aprilie. Și ce salariu aveți? Marea custare. Avea și el 150 de lei. Cu 150 de lei o să se preocupa să scadă. În martie să le stea 150 de franci. Dar suprimatoră când a sănătat în 4 fac. Suprimarea lui Dumnezeu luminițelor ușorilor din nou. Să ajung să-i văd peste tot nu știu tati. Să restaura clemenții acolo să-l bucuresc. La suprimatoră! Bănașule, poftiți la deșumbra. În sfârșit. Mai veniți în zilele astea pe la mine. Ne vom mai consulta. Poate să găsim ceva. Nu cumva ai vreo scrisoare de la soția dumitale? Hei, câte! De când trata amor. Bă, am vreo 3. De când era altă doamnă cu domnul inspector trimis în anchetă în Dobrăte. Am stat vreo 3 săptămâni și era stranic de supărată că mi-i trimitea mereu parale. Bravo! Vino mâine, mâine dimineață cu scrisorile. Poate să avem șansă. Cine știe? Poate să avem mare șansă. Bonașule, vă rog, sărăcește! Stai, mamito! Afară de ăștia, mă mai caută cineva? Bonașule, mai este un popă și o doamnă tânără. A zis popa că vine mai târziu. Vezi cine e? Părinte, doamnă, vă rog, poftiți. A început, Dumnezeu a făcut cerul și pământul. Pământul era pustiu și Blagoslovește, părințele! Domnul Taibă. Ia, poftiți, luați loc! Dumneavoastră sunteți fiica părintelui domnișoare? Nu sunt domnișoară, domnule. Nu mai e de 3 ani, domnișoară. S-a dus de mult bunuit. Acum că gândim, că vrea maica precesta să divorțăm. Da, mă, care va să zică? Da, mă! Da, domnule, da, mă. Așa tânără! De câți ani, doamna mea? Am împlinit 18. La 2 decembrie trecute. La 2 decembrie! Așa tânără! La Sfântul Proroc Avac. Ava! Așa tânără! Și fără noroc. Fără noroc! Dumneata? Uite, dacă n-a fost Maica Domnului, De-aia am venit la dumneavoastră. La mine! ca să o divorțezi. O divorțez! Și el cunoaște și lui filotul meu o frază. Al dracului a reușit Sfintele Sărbători. Al dracului și unele proaste acum. Părinte, nu luați o cafea, doamna! Nu vrea o dulceață, bomboane! Mersi. Ba, dacă ai fi bun, mai bine
păhăretă vinișor. Aici am fost să înțeleg. Da, parfumul meu favorit. Și al meu. Și al dumitale. Strașnic vinișor, taică. Dar am uitat să întreb cum se numește doamna. Acrivița Popescu. Acrivița! Frumos nume! Acrivița! Nu-i vorba. Am mai băut un păhăre. Păi din ăla la un roșu, stai un pelin, la îmbrăție, la Andrei de aici. Da, și... Noi pentru casă vreo 3 kg de probă. Care merită a fi fericită. Eu fericită? Strașnic vinișor. Așadar, să vedem. Ce motive putem avea? Ei, ce motive, ce motive. Iar că o despart eu că sunt tată și face bun. Nu mai vreau să trăiască cu un părlic, cu un fecior de... Apoi nu merge așa, părințele. Trebuie motive și le vom găsi. Trebuie să le găsim. Găsește-le, tăică, nu ți-e dumneata apucat. Stai la ușă să nu intre nimeni fără să mă anunți. Ai înțeles? Am înțeles. Să vedem. Să vedem. Se poate nedelicat cu dumneata? Prea nedelicat. Te insultă vreodată? Nu m-a uitat. O jură de părinți. Mizerabil! Față cu martori. Da, în particular. Ziceai că e în glumă. Vorba, ce vezi de glumă? Gluma, glumă. A părăsit vreodată domiciliul conjugal? De câte ori mergea pe afară. Zicea că cu inspectorul când era în slujbă. Când era în slujbă. Acum nu mai e? Acum a luat dracu. La suplimată, la Paști. Odată, astă toamnă, m-a lăsat fără un santim acasă. Și a stat vreo 3 săptămâni. I-am scris de 10 ori și nici nu mi-a răspuns. În Dobrogea. Și toată ziua și toată noaptea, la cărăria cooperativă, cu actori și cu actrițe. Și am uitat să zic. Cum îl cheamă pe soțul dumitale? Laie Popescu. Laie Popescu. Fecior Tarsiții Popeaschi, văd valul preotul sală, la Caimata. A dărâmat, a răpăsat un pache, Dumnezeu să-l ierte. Când a făcut bulivarul în nou. Doamnă, afacerea dumitale e ca și rezolvată. Motivul este găsit. Ești ca și divorțată. Îți dau parola mea de onoare. Mersi. Părinte, doamnă, vă rog, iute, treceți în salon. Iute, vă rog, am o afacere care trebuie fi rezolvată.
Eu sunt și cu mine, stați să mă jur! Bine că ați venit. Vă așteptam. Chiar acum am pomenit de dumneavoastră. Să mă îngrop! Da-aia sfânta mea din aur. Așa e capul numai miros? Vezi de dimineață pe stomacul gol se simte? Ei, ce ne facem? Băiatul n-a găsit scrisorile alea. Pe semne că le-a furat dumneavoastră. Da, Pavel. Cocoană, nu mai este nicio nevoie de scrisori. Am găsit eu un motiv mai puternic decât toate. Afacerea fiului dumitare e ca și rezolvat. E ca și divorțat. Vă dau parola mea de onoare. Ei, ce-mi dați? Parol să mor! Mă rog, dumneata ești un caragios? Nu, domnule. Lasă-mă să-i spui. Ești un caragios, ori ești hotărât serios să divorțezi? Serios, domnule. Bine, stați puțin. Uite, să sună la camera să țări. Uite ce e. Dacă eu aș putea convinge pe soția și pe socrul dumitare să vă despărțiți de bună voie, ce ai avea de spus? Bucuros! Dumneata ce zici? Că dumneata ești în cauză. Ce să zică el? El zice ce zic eu. Ce, mami? Atunci, poftim, domnișoară, poftim, părinte. Hei, sabara e rostul taică, părinte! Acolo vreau, da, bată-te, mama! Care va să zică v-ați hotărâtură și dumneavoastră? Slobul! Leac să fie că broaște! Lasă că spunește în guriță! Ce spuițați-o? Lasă, mami. Da-și prostul! Gurița mea e. Gurița amintare! Ei, acum ne-am înțeles. Lăsați-mă, părinte. Careva să zică, este o hotărâre. Fiecare soț, dorind deopotrivă să se despartă, vom face cererea împreună întemeiată pe articolul 214, consimțământ mutual. Poftiți, ședeți. Dumneata, ce scolea și scrie. Ei, ai văzut acum? Ce dați? Tot noi să-ți dăm, să-ți dea... Ei, da, uitase! Angelica! Teribilă pentru stomac și parol, să mor, e lucru mare. Scrie. Domnule președinte, subsemnat, Semnat. Lae Popescu. Ai, Asta a venit să face pe Raluc, așa că trebuie... A, stai că nu este... Vă ține-mă un pic de acolo. Invităm pe scenă. Nu se dezmin nici în acest an și câștigă premiul întâi la secțiunea decor și de liceul Petre Pandrea din Balș cu trupa Vintage. Costumele mele, săraci. Da, dau la doamna dirigintă, dacă nu mă lasă, mă duc toate.
și de Colegiul Tehnic Ion Mincu, trupa Mimesis.